televiziune, Andy Constantin, Burlacu, așa cum show-ul la care a participat. Și penal, știe toată lumea din fotbal, din... Da, opa, iată ce l-a și luat. Da. L-a luat pe sus Iancu și dă cu el de pământ. Bun! Încă de două încări, da, două încări foarte bune, dar încearcă o ghilotină acolo. Am văzut, da. Său, dar a scăpat. Lovituri puternice în cap. Dar nu știe să se apere. Dacă stai să te uiți la Neveu, nu prea știe să se apere. Nu. Cred că a avut altă strategie pentru lupta asta. Mă tem că s-a gândit că va sta mai mult în picioare decât la sol. Nu văd acolo nicio priză. Păi da, dacă acum știu eu bine de pe stradă, așa Neveu se dă din picioare. Da. Și pe la spate. Da. Iată-l pe aș zice că își merită titlul de main event acest meci, dragilor. Da, într-adevăr, deja se apără, practic nu mai luptă Neveu. Orgoliu mare. A prins o priză bună acolo, dar nu e o priză care să-l ducă la bătaie. Încearcă Iancu acum de la spate să-l finalizeze pe adversar, să vedea că va reuși acest lucru. Nu a băgat foarte bine antebrațul, ar trebui să fie se vede, da. În gâtul adversarului și să facă priză cu cealaltă mână, să strângă, să încerce să-l stranguleze de la spate pe